Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă sesiune interactivă. Întrebarea noastră pentru astăzi este: cum te vede persoana care te interesează? Și vom avea două grupuri. La grupul 1 avem ordine universală și pentru grupul 2 avem natură. Vă rog, alegeți cel puțin o variantă. Vă încurajez să folosiți intuiția atunci când faceți alegerea. Ceea ce veți auzi aici se aplică doar în anumite situații și doar pentru o parte dintre voi, așa că luați de aici doar ceea ce rezonează. Avem o citire fără timp, e relevant momentul în care ascultați acest mesaj. Haideți să începem cu grupul 1. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales această carte oracol, ordine universală, și explorăm cum te vede acum persoana care te interesează. Punem aici prima carte care a sărit. Iată, grabă, cineva aleargă într-o anumită direcție și are de parcurs un drum ascendent. Interesant ce a apărut până acum. Hai să vedem alte detalii. 10 de bâte. Ceva este păzit. De ca și cum persoana asta ar încerca să te țină în apropiere, ascultătorule. Iată, în ambele cărți apare ideea de a controla ceva ce poate să devină sălbatic și periculos. Asta mă duce cu gândul la încercările acestei persoane de a controla o izbucnire emoțională din partea ta, de exemplu. Sau ceva este perceput ca stând să iasă la suprafață, de ca și cum persoana asta percepe că îți stă ceva pe limbă. Dacă ești pe cale să spui ceva important, se teme de ceea ce ai putea să spui tu, ascultătorule. Se teme să nu ajungi la niște concluzii pripite în baza furiei, de exemplu. Se teme să nu iei decizii la mânie și s-ar grăbi, da, să încerce să calmeze această situație. Se grăbește această persoană pentru a putea interveni, da? Pentru a putea ține, iată, pericolul cât mai aproape și deci sub control. Oare cum rezonează cu tine până acum? Hai să vedem mai departe. Arcana 15. O, da. Persoana asta se teme că ar putea să piardă tot dacă vor fi făcute mișcări greșite. Persoana asta se teme că ar putea să fie expulzată din viața ta, ascultătorule. Și avem pe cineva care se agită, care are o grămadă de gânduri negative, cineva care pare să fi pierdut, iată, bătălia, se întreabă dacă nu cumva a pierdut și războiul, cineva care încearcă să se mențină pe poziție însă cu greu și un posibil conflict pentru unii dintre voi. Simt că aici vorbim despre cineva care ar putea să fie oscilant, cineva care ar putea să fie ambigu, dar care vine mai mereu cu promisiuni veșnic reînnoite. Posibil o persoană inteligentă, interesantă, însă fragilă din punct de vedere afectiv și poate nestatornică în relația cu tine, ascultătorule. Mă întreb cum rezonează cu tine. Vorbim despre cineva care pare interesat de mai orice din jurul său,
conversații, peisaje, galerii de artă, da, poate muzică, teatru, film, știri, ce se întâmplă, da, actualitatea zilei. Pare o persoană fascinată de grupuri și de interacțiunile dintre oameni, dar pare că mai mult privește decât să participe. Și când e cu ceilalți, probabil că nu e niciodată cu adevărat acolo, da? Nu e prezent cu ei. Pentru că oamenii îl consumă, pentru că oamenii îl golesc. Poate fi cineva care declară că are nevoie de singurătate sau de timp, da? Cineva care și ia pauze de la relație. Poate avea momente în care nu comunică, te întrebi ce îi trece prin minte, nu știi, poți doar să intuiești. Se poate îndepărta taman atunci când simțeai că v-ați apropiat. Și poate spune în acele momente că are nevoie să petreacă ore întregi singur ca să se regăsească, sau niște zile, da? Sau niște, eu știu, săptămâni. Însă, când această persoană rămâne fără compania ta, începe concertul. Concertul acela interior, da? Un concert înspăimântător. Vorbim aici despre un concert al lupilor, da? Lupii hămesiți care stau să atace din toate direcțiile. Parcă totul urlă în persoana asta, da? Panică, angoasă, hău, pustiire. Parcă ar zice în momentul ăla, întunericul, da, îmi curge prin vene. Și taman în aceste momente în care atinge partea cea mai de jos, abia atunci își poate îndrepta din nou privirea către tine, da? Poate să-și redirecționeze atenția către tine. Adică fugind se apropie de tine, apropiindu-se de tine fuge. Iar e acest du-te vino, da? Și o căutare a ordinii, o căutare permanentă a ordinii prin toate aceste mișcări disperate care nu fac decât să aducă dezordine. Și din nou mă întreb cum rezonează cu tine. Așadar, când îi este foarte rău, abia atunci parcă își permite să se uite către tine. Și când nimic nu mai are sens pentru el, poate atunci îl creionezi tu. Poate îi naști tu un sens și îl oferi. Pare că, de multe ori, după absențele sale, caută fuziunea cu tine. Da, fuziunea ca formă arhaică a iubirii. Și deci persoana asta îți poate cere să o ghicești, să o intuiești, să o auzi mai degrabă decât să o asculți. Da? Cineva care îți cere să îi oferi prezență, ocrotire, acel cuib cald, da, sigur. Pare cineva care se agață de tine ca să-și recupereze părți pierdute din propriul sine. Și parcă se așteaptă ca tu să-i alungi golul și pierzarea, da, și poate, eu știu, conștiința limitelor. Cineva care parcă doar lângă tine poate să trăiască fantezia nelimitatului, da, a nemuririi. Și parcă simte o rănire profundă dacă se vede nevoit să îți vorbească despre dorințele lui. Așa că îți poate cere să nu întrebi, da? Să nu îi scodești. Ai putea observa în această persoană o comunicare lipsită de afect, da? Ceva aparent vid.
dar pe măsură ce nu zice, parcă tu ghicești așa un soi de prea plin, ceva ce trebuie neapărat observat, întâmpinat. Pentru că tu, ascultătorule, probabil că reușești să înțelegi persoana asta organic, da? Așa cum persoana asta nu reușește să se înțeleagă. Tu îi oferi acea încredere sau acel echilibru pe care el nu și-l poate oferi. Parcă tu îi construiești o structură în care să poată sta, în care să poată respira, da? Să poată exista. Parcă persoana asta simte că îi lipsește ceva fundamental. Ceva ce parcă nu i-a fost dat în zorii vieții sale, extrem de timpuriu. Poate că ceea ce caută în tine, ascultătorule, este ceea ce ar fi avut nevoie să găsească la propria mamă. Și cum poate o persoană care este oscilantă, da, care îți poate părea chiar evitantă, distantă, cum poate simți toate aceste frământări, da? Evitarea acestei persoane, tendința sa de a evita esențialul, e tocmai fuga sa de realitate, da? Distanța e modalitatea prin care își neagă limitele, își neagă fragilitatea, fuge de realitate cu toate imperfecțiunile ei, da? Realitatea în care există ruptură, da? În care există pierdere, în care există durere, dar și noi începuturi. Fuge de niște aspecte și prăpastia parcă se cască, da? Tot mai adânc. Îi e frică de propria suferință și totuși suferă deja enorm, da? Prin fricile sale. Pare că fuge de propria inadecvare într-o lume în care tocmai el sau ea este persecutorul principal. Și pare că nu e pregătit să înfrunte dezamăgirea realului, da? E prea devreme, e de nesuportat. Pare că atunci când îndrăznește să facă pași către creștere, se împiedică de viață, da? Pare un pui de pasăre scăpat din colivie și agățat așa în prima capcană și spuneam, iată, pericolele pândesc la fiecare pas. Și pare atât de ușor să-și facă rău. Și parcă tu ai cunoaște, da, rețeta contra acestui rău. Îți caută privirea ca să se recunoască în ea, să-și confirme că are un loc, da, o valoare proprie în acea privire grăitoare care e privirea ta. Și parcă cineva atât de ocupat cu aspectele astea nu reușește să vadă lucruri esențiale din jurul său. Aici avem pe cineva din Capricorn, Leu sau Săgetător, de asemenea cineva din Fecioară sau Balanță sau cineva din Scorpion, interacțiuni între două semne de aer, interacțiuni între un semn de foc și un semn de apă, interacțiuni între un semn de pământ și un semn de apă. Așadar, cineva atât de ocupat cu supraviețuirea psihică ar putea considera dorința de creștere un lux. Cineva care îți cere constant să-l salvezi, fără să-ți spună cum.
și se întreabă ce răspunzi tu, ascultătorule. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales această carte oracol natură. Explorăm împreună cum te vede acum persoana care te interesează. Iată cineva care trebuie să facă o schimbare dureroasă, care trebuie să iasă din indecizie, din nemișcare, sau cineva care ar trebui să se oprească din a jongla cu cel puțin 2 variante. Persoana asta pare să fie în momentul ăsta în suferință și parcă ar dori să-ți spună ceva. Hai să vedem mai departe ce apare. Dorința de uniune, o alianță, un soi de negociere, o luptă cu sine însuși și o dorință, da, pe care, iată, o invocă. Aici avem niște sentimente foarte, foarte puternice. Aici avem o persoană mistuită de gânduri și de tot felul de afecte pe care încearcă să le înțeleagă, pe care încearcă să le îmblânzească. Parcă ți-ar spune, credeam că sunt la adăpost de orice lovitură pentru tot restul vieții și abia acum învăț din nou să plâng. Oare cum rezonează cu tine, ascultătorule? Pare că multă vreme persoana asta s-a împiedicat în propriile emoții și probabil că a decis să le izoleze, da? Poate chiar să nu le deschidă ușa, așa ca unui musafir nepoftit. Persoana asta a crezut că a ajuns într-un punct în care zidurile pe care și le construise în jur erau suficiente pentru a fi protejat sau protejată de orice durere viitoare. Aici vorbim despre cineva care și-a amintit mereu să fie precaut. Da? Cineva care a dorit să aibă planuri de rezervă. Să nu lase nimic la voia întâmplării. Și deci își permisese să creadă că era la adăpost de orice atac, mișcare, da? Imprevizibilă. Cineva care, după ani de muncă și efort, și-a crezut tărâmul, lumea, cu niște granițe clare. Își marcase locșorul său, da? Acolo unde nu putea să-i tulbure nimeni liniștea. Și când totul părea sigur, ai apărut tu, ascultătorule. Așa, ca un soi de forță dezlănțuită, da? Ca forța naturii,
În ciuda tuturor lucrurilor pe care le obținuse, da? În ciuda siguranței aparent impenetrabile pe care și-o oferise, ceva în el s-a clătinat. Ca o furtună așa din senin, da? Ca ceva ce a apărut fără să fie chemat, pentru că ceea ce construise persoana asta, de fapt, era o închisoare de maximă siguranță. Și deci nu mai putea evada din ea însăși sau din el însuși. Și spuneam că totuși aici cineva invocă, da, cere, cheamă. Pare că te cere pe tine. Adică tu apărut sau apărută pe neașteptate, dar în același timp cerut sau cerută din acele zone foarte, foarte profunde ale acestei persoane. Da? Anii liniștii mele au rămas departe, amintirea lor mă doare. Dar ce să vezi că atunci când doare, încep să simt și alte lucruri în afară de durere. Și pot să fiu eu, da? Pot să scap din acest turn, din această închisoare pe care tocmai eu mi le-am construit și nici măcar nu m-am prins că am făcut asta. Și stând în siguranță, de fapt, eram pe cale să mă sting, da? Și în felul ăsta parcă învață din nou să plângă. Lacrimile astea care vin așa dintr-o zonă subtilă, da? Poate, eu știu, și din dorința de a se reconecta cu părți pe care le ignorase în drumul său către perfecțiune, pentru că persoana asta a tot fost, da, un mare, mare căutător de perfecțiune. Drumul ăsta către perfecțiune, de fapt, e un drum spre încremenire, spre nicăieri. Și e ca și cum își dă seama că se sortise pieirii, iar tu ai blocat, parcă, propria distrugere. Ai intervenit puternic, ascultătorule, cu forța transformatoare a Scorpionului. Da, avem aici pe cineva din Scorpion, de asemenea cineva din Taur, cineva din Gemeni sau Vărsător, Pești sau Rac. O interacțiune între un semn de apă și un semn de aer, o interacțiune între aer și foc, o interacțiune între două semne de pământ. Hai să mai vedem ce mai apare. Imprevizibilitatea nebunului. Da, nebunul care, iată, alături de natură, arată forța cu care tu ai intrat în viața acestei persoane și pur și simplu i-ai arătat niște lucruri, i-ai pus oglinda în față, ascultătorule. Acest prinț, da, sau cavaler, cavalerul de cupe, un suflet cald, binevoitor, cineva care ar vrea să-și manifeste sentimentele. Iată, împăratul cu nevoia lui de structură, dar și magicianul care îi spune câteodată ești prea rigid acolo în camera ta, da? Și pe tronul tău, mai ieși și tu de acolo, mai vezi și tu ce se întâmplă în jurul tău. Încearcă să te conectezi și tu cu lucrurile care contează, nu doar cu regulile, da? Nu doar cu puterea și cu responsabilitatea,
încearcă să crezi mai mult în ceea ce poți crea, da? Pentru că te-ai oprit din a fi creativ. E ok să plângi, împărate. E ok să te întorci către viață și către sentiment. Pare că tu, ascultătorule, ai jucat rolul acestui magician, da? Un soi de Hermes. I-ai comunicat lucruri importante acestei persoane, i-ai amintit despre viață, aici mai avem berbec, da? Gemeni sau fecioară. I-ai amintit acestei persoane despre viață pentru că în goana sa de a construi ceva durabil, uitase să-și acorde timp și spațiu să simtă cu adevărat și parcă acum fiecare lacrimă a acestei persoane poate să o elibereze de tensiunea adunată de ani de zile, da? Ceva ce nu mai putea fi ignorat. Și parcă în loc să-și mai vadă sensibilitatea ca pe un semn de slăbiciune, persoana asta începe să înțeleagă că e parte din propria putere. Și cred că tu îi arăți din plin lucrul ăsta, că singura cale de a fi întreg este să-ți permiți să fii și să simți. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Hai pe www.taroterapia.ro, descoperă cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Obiectivul acestui curs de tarot este ca tu să înveți în mod intuitiv, rapid și practic cum să interpretezi tarotul pentru tine și pentru alte persoane, folosind orice pachet de cărți de tarot. La finalul acestui curs vei ști cum să folosești tarotul într-un mod practic, vei căpăta o perspectivă nouă, utilă pentru a interpreta cărțile de tarot în orice arie care te interesează: dragoste, relaționare, profesie, bani, dezvoltare, creștere personală, decizii de zi cu zi și așa mai departe. Vei ști ce indicii rapide să cauți în cărțile de tarot pentru orice întrebare pe care o ai. Vei cunoaște nu doar semnificația tuturor cărților de tarot, dar vei ști să obții rapid mesaje esențiale din combinațiile dintre arcane. Vei avea o conexiune mai bună cu intuiția ta și un mod inedit de a observa lucrurile nevăzute. Vei avea la îndemână, oricând și oriunde, materialul complet pentru a repeta ceea ce ai învățat. Accesul tău la curs este nelimitat. Vei putea intra oricând în contact cu Taroterapia pentru orice întrebare legată de acest curs sau de practica ta. Hai acum în comunitatea noastră pasionată de tarot și pregătește-te pentru o aventură fascinantă în universul arcanelor.